ci că a fost odată, într-o țară îndepărtată, un împărat. Și împăratul ăsta avea un palat și o grădină de o frumusețe și bogăție fără seamăn. La capătul grădinii se întindea până la malul mării albastre și adânci o pădure mare și frumoasă, cu copaci înalți și lacuri limpezi. Aici își avea cuibul o privighetoare. Și privighetoarea cânta atât de frumos, încât pescarii, auzind-o, uitau de viața lor grea și munceau mai cu spor. Vestea despre frumusețea și bogăția palatului și a grădinilor împărătești se dusese în lumea largă, peste mări și țări. Într-o zi, cufundat în jilțul său de aur, împăratul se plictisea de moarte. Împărații se plictisesc întotdeauna. Și cum auzise din întâmplare că s-ar fi scris cărți de laudă despre împărăția sa, dori să le afle pentru a se mai înveseli. Preaumilul vostru servitor e gata pentru a primi cinstea de a-i se porunci. Să vină, marele sfetnic! Să vină, preacinstitul mare sfetnic! Vine preacinstitul mare sfetnic! Nevrednicul servitor așteaptă preanțeleapta porunca lumineții tale. Vreau să mi se citească din cartea în care se aduc laude împărăției noastre. Aduceți cartea cu laude preamăritului împărat? Cartea cu laude! S-a dus cartea cu laude. Prea luminate, am marea cinste de a vă citi din cartea cu laude. Multe lucruri minunate se găsesc în această împărăție. Dar lucrul cel mai de preț de aici este o pasăre numită privighetoare. Ea cântă atât de frumos încât aș sfătui pe oricine să se ducă să-i asculte cântă. Privighetoare? Cum arată o privighetoare? Există așa ceva în împărăția mea și eu să nu știu? De ce nu mi-ați spus nimic până acum? Bine voiați că înălțimea voastră să mă ierte, dar n-am auzit niciodată vorbindu-se despre ea. N-am fost prezentată la curte. Să mi-o aduceți să cânte în fața mea chiar în asta seară. O vom căuta luminația ta și o vom aduce. Nimeni n-a auzit vreodată de privighetoare. Binevoiască înălțimea ta să nu creadă această născocire. Binevoiască cinstitul nostru sfetnic a nu mai spune nerozii. Vreau să ascult privighetoarea, să vină sfatul marilor înțelepți. Să vină sfatul marilor înțelepți. Să vină sfatul marilor înțelepți. Înălțimea ta, sfatul marelor înțelepți, se închină măriei tale. Măria ta, sluga măriei ta. Prea plecat și prea umil servitor. Nevrătică slugă a lumineții tale. Poporuncă prea înălțată și prea luminată. Iată de ce v-am chemat. Am aflat că în împărăția mea se află o privighetoare. Privighetoare? Da, privighetoare. Cine știe unde se află? N-am auzit niciodată vorbindu-se despre ea. Așa ceva nu există în împărăția noastră. Astea sunt născocirile ale poieților. Dar dacă ar fi existat, primii care ar fi știut, am fi fost noi. Ce ne spune bătrânul înțelept? Maria, în țara noastră
nu se află și nu s-a aflat niciodată o privighetoare. Sunteți niște netărei! Eu vreau să ascult privighetoarea! Dacă până de seară nu va fi aici, veți fi cu toții biciuiți la tălpă! Da! Da! Să se fie întrebați și oamenii de rând! Da, da, da! Tu de golo, răstănacu, n-auzi? Da. Cu tine vorbesc, fetițo. Cu mine? În înălțimea ta? Nu, cu tine, cu tine, mare sfetnic, îți face înalta cinste de a-ți vorbi. Ce faci aici? Ajut la bucătărie. Așa? Spune-mi. Ai auzit cumva de o pasăre minune numită privighetoare? Desigur! Nu cumva știi din întâmplare unde poate fi găsită? Cum să nu știu? O cunosc foarte bine! E prietena noastră, a oamenilor de rând. Prietena voastră? Da. Nu te opresc nici prostănacu! Dacă ne ajuți să o găsim, te fac bucătăreasă! Și pe deasupra îți voi face și prea înalta cinste de a-ți îngădui să privești cum mănâncă prea înălțatul nostru împărat. Mă duc îndată la ea. Binevoiți să mergeți cu mine. Să mergem. Hai mai iute. Dar pe unde ne duci? Pe unde? Care mai scurtă este prin grădina împărătească? Veniți aici? Nu, nu pe acolo. Drumul acela duce la lacul de Sidet. Să mergem pe aleea garafelor roșii. E cam sărită prostănaca asta. Sărită rău? Bine că ne conduce la cuibul privighetorii. Alminter n-aș sta o clipă în tovărășia ei. Așa e. Asta așa e. La atâta cinste nici n-a visat ea vreodată. Stați! Am luat-o înainte cu vorba și nu mai văd restul curții. Unde sunt? Unde sunteți? Aici! Unde sunt? O colin cu facul gros cu frunze argintii și luați-o pe cărăruia din dreapta. Aoleu! M-am zgâriat în niște uscături. Cât pe aici să ne rupem hainele. Drumul acela se înfundă în desișul pădurii. Dacă priviți în stânga, veți sări malul lacului albastru, care vom ajunge îndată. Tata spunea că e cel mai frumos lac din țară. Eu cred că e cel mai frumos din lume. În el sunt peștișori cu solți de argint și ochi de rubin. Unii au culoarea coralului, alții culoarea curcubeului. Sunt atât de drăgălași. Mai lasă vorba în ea, prostănacu. Ți-am cerut doar să ne conduci. Da. Să nu uiți asta. Și mai cu seamă să nu uiți cine ți-a făcut cinstea de a te însoți. Ia, ascultați. Cântă privighetoare. Ce cântec fermecător. Da, de unde? Mugește o macă. Ce spui? Nu-i privighetoarea? Ea cântă mai frumos? Ea cântă. Dar de ce râzi? Cum v-am drăznesc să-ți bagi joc de mine? Nici prin gând îmi trece înălțimea ta. Cum aș putea face una ca asta? Am râs că așa mi-a venit. De bucurie. De bucurie pentru înalta cinste ce mi se face de a sta de vorbă cu înălțimile voastre. Așa, foarte bine, fetițo. E bine că nu uiți asta. Ce minune, ce încântare. În sfârșit aud și eu privighetoarea și glas argintiv. Ca de clopoțel. Ăsta-i cântecul broaștelor. Da, cântecul broaștelor. Cum? Broaștele? Privighetoarea nu cântă ca broaștele? Desigur, înțeleg. De vreme ce astea-s broaște, nu pot cânta ca o privighetoare. Deci dacă ar cânta ca ele, n-ar mai fi privighetoare, ci broască. Și dacă ar fi broască... Ce înțeleg? Auziți? Cântă privighetoarea.
priviți acolo spre copacul cel mai înalt. Atât de urâtă. Privighetoare dragă, împăratul nostru dorește să te asculte. Bucuroasă! Va avea mult succes la curte. Cu siguranță că va face vâlvă. Noi avem mândria de a fi văzut înaintea lor. Da. Mult prea stimată și prea iubită privighetoare, am deosebită cinste și plăcere să vă poftesc la curte astă seară, unde veți avea deosebită cinste și plăcere de a-l fermeca pe preaslăvitul nostru împărat cu neîntrecutele și prea fermecătoarele voastre cântece. Cântecul meu răsune mai frumos în pădure. De ce nu poftește Maria sa aici? Maria sa împăratul dorește să te asculte la palat. Așa. Dacă asta e dorința împăratului, am să vin cu voi. La palat se făcuseră pregătiri de sărbătoare. Pereții și pardoselele de porțelan străluceau în lumina miilor de lămpi de aur. Minunatele flori cu clopoței de argint, al căror clinchet îți desfăta uzul, împodobeau coridoarele. În mijlocul sălii, lângă tronul împărătesc în care stătea împăratul, se înălța o coloană de aur pe care fu așezată privighetoarea. Toți curtenii, îmbrăcați în haine de sărbătoare, priveau cu nerăbdare, dar și cu neîncredere, spre pasărea mică cenușie din fața lor. Fetița de la bucătărie, care primise titlul de bucătăreasa curții, privea și ea de după ușe unde i se îngăduise să șadă. Privighetoarea începu să cânte un cântec plin de gingășie și atât de duios că ochii împăratului se umplură de lacrimi. Minunată privighetoare, pentru bucuria ce mi-ai făcut, îți dăruiesc acest lănțișor cu ordinul pantofului de aur. Să-l porți la gât ca semn al cinstirii ce ți s-a făcut. Mulțumesc pentru înaltă cinstire, dar lacrimile din ochii Măriei tale sunt cea mai mare răsplată pentru cântecele mele. Altă răsplată nu-mi doresc. Prea umilul vostru servitor așteaptă să vă îndeplinească porunca. În semn de înalta noastră prețuire, hotărăsc. Privighetoarea va locui în palatul nostru. Ea va avea dreptul de a ieși de 3 ori pe zi, însoțită de 12 dintre curtenii noștri. Fiecare o va ține de câte un fir de mătase ce va fi legat de piciorușele ei. Și de atunci, privighetoarea a început să cânte numai pentru desfătarea împăratului și a curtenilor săi. Dar cântecele ei sunau mai trist de când devenise prizoniera palatului. Într-una din zile, un sol al împăratului vecin se înfățișă la palat. Preanălțate împărate, un sol cere să fie primit de înălțimea voastră. Să intre! Măria ta, împăratul nostru îți urează să privești 1000 de ani lumina soarelui și îți trimite în dar o privighetoare de aur. Ea cântă un cântec minunat de îndată ce îi răsucești cheița asta în piept. Să vedem, da, s-o vedem. Ce pasăre frumoasă! Ce pasăre frumoasă! E bătut în diamant! Câte strălucire! Da. E o adevărată încântare să o privești! S-o auzim! S-o auzim! Să cânte privighetoarea de aur! Thank you.
împărată. Cânte cu ei, e mult mai frumos. Acum să cânte privighetarea cenușiei. Unde e privighetoarea cenușie? A dispărut privighetoarea cenușie! Căutați privighetoarea cenușie! Căutați-o! Căutați-o! Înălțimea ta! Înălțimea ta! Un slujitor spune că a văzut privighetoarea zburând spre pădure. A încercat să o prindă, dar n-a izbutit. Da, să fie pedepsit. Da, da. A zburat pe fereastră. De ființă nerecunoscătoare. Nu merita în alta cinte ce i s-a făcut. Trebuie pedepsită. Să fie pedepsită. Noi, împăratul acestei țări, hotărâm. Punctul 1. Se acordă trimisului împărătesc înaltul titlu de mare aducător de privighetori. Punctul 2. Privighetoarea de aur va primi titlul de prea înaltă cântăreață împărătească cu rangul de sfetnic. Punctul 3. Privighetoarea cenușie să fie ghizgonită din țară. Marele sfetnic va duce la îndeplinire această hotărâre. Și acum să fie arătată poporului privighetoarea de aur. Ia priviți! O pasăre de aur! Bre, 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 năstrușnică orătanie! Asta o fi făcând și ouă de aur. O doabele de pe ea ar hrăni toată sărăcimea. Nu cântă rău jucăria asta strălucitoare. Uneori seamănă cu cânte cu privighetorii, dar parcă lipsește ceva. Nu știu ce. Nu pătrunde la inimă. Nu te alină ca privighetoarea așa, noastră. Da. N-aș da privighetoarea adevărată pe jucăria asta de aur. Un an de când privighetoarea de aur îl desfăta pe împărat și curtenii săi. Acum toți cunoșteau pe din afară cântecul ei și foarte des îl cântau împreună. Acum, pentru că treburile țării au fost puse la cale cu înalta noastră înțelepciune, să ne mai desfete puțin privighetoarea cea măiastră. Ce s-a întâmplat? De ce nu mai cântă? Să vină marele braci! Să vină marele braci! Să vină marele braci! Primul vraci al curții așteaptă cinstea de a-i se porunci să-și arate meșteșul. Bine voiască, marele vraci, de a însănătoși această pasăre. Marele vraci cere umil iertare că nu e atât de iscusit încât să vindece păsări de aur. La primul sfat al marilor înțelepți vom hotărâ dacă ți se iartă această vină. Lumina soarelui coboare pe fruntea slăvitului nostru împărat. Să vină primul ceasornicar al curții. Să vină marele ceasornicar. Marele ceasornicar are înalta cinste de a-l sluji pe împărat. Doresc să cânte din nou această privighetoare de aur. Mă voi strădui, Maria ta. Nu ne-am putea lipsi de sunetele vocii ei vrăjite. E lucru cel mai de preț din întreaga împărăție. Așa e, așa e.
Rotițele i s-au docit și nu mai pot fi înlocuite. Ce? Va putea fi folosită numai o dată pe an. Și atunci foarte puțin. Te credeam mai iscusit. Nu meriți titlul pe care îl porți. Poți pleca. Sluga mărita. Au mai trecut de atunci 5 ani. Împăratul s-a îmbolnăvit greu și marele vrace a fost chemat în grabă la palat. De îndată ce ieși din atacul împăratului, fu întâmpinat de sfetnici. Ce vești ne aduci, marele vrace? Ce vești ne aduce, marele vrace? Prea cinstite, mare sfetnic, prea slăvitului nostru împărat îi se apropie sfârșit. Cum? Așa. Atunci să hotărâm ce avem de făcut. Care-i părerea marilor înțelepți? Eu zic să mai așteptăm puțin și... Nu. Eu cred că nu e bine să așteptăm, ci să alegem pe noul împărat. N-ar fi mai bine să ne gândim, să vedem ce-o mai fi. Ce să mai pierdem vremea? Să-l alegem pe noul împărat. Trăiască noul împărat! Mai domnul, înțeleptule, mai domnul. Înainte de a-l alege, trebuie să-i spunem vorbe frumoase, să-l lăudăm. Altfel s-ar putea să-i vină în gând să ne ia scaunele pe care stăm atât de bine. Și zău că straiu de prin sfetnic mă prinde de minuni. Înțelept ai vorbit. Are dreptate, are dreptate. Să-i ducem daruri. Că nici pe mine nu ar prinde rău straiul de mare sfârșit. Întotdeauna te-ai lăgumit la bunul altuia. Niciodată nu ești mulțumit. De-aș fi mare visternic, nu m-aș plânge. Nici eu nu m-aș da înlături de la așa ceva. Eu am fost socotit mai vrednic de această cinste și tot eu voi avea. Mă tem, vecleanule, că de data asta dai greu. Știu că ești meșter neîntrecut în lingușir, dar mintea mea e mai acheră. Liniște, prea cinstit, sfetnici. Purtarea voastră nu-i la înălțimea cinstirii ce vi s-a dat. Are dreptate să mergem în camera de taină, să-l alegem pe noul împărat. Să mergem, să mergem. Să-l alegem. Împăratul zăcea palid în patul său de aur. Luna strecura razele argintii prin fereastra deschisă. Aerul proaspăt năvălea în odaie odată cu mireasma florilor din grădină. Dar împăratul nu-l simțea. Deznădăjduit își striga sfetnicii, dar în zadar toți îl părăsiseră. Cald. Deschideți fereastra. Nu-i nimeni aici. Să vină marele sfetnic. Toți m-au părăsit. Cine mișcă perdeaua? Mi-e frică. Nu-i nimeni, mi s-a părut. Îmi arde capul ca jarul și totuși mi-e frig. Cine mă cheamă? Sunt tânăr, nu vreau să mor. Vreau să trăiesc, să văd soarele, să ascult privighetoarea. Oh, cântecul tău mă readuce la viață. Simt cum puterile mi se întorc în trup și mintea mi se limpezește. Hai, mai cântă. Mai cântă, micuță prietene. Îți mulțumesc. Îți mulțumesc, micuță privighetoare.
am fost nedrept cu tine. Dar tu n-ai precitat să vii și să-mi redai viața cu vraja cântecului tău. Cum să te răsplătesc? M-ai răsplătit îndeajuns cu lacrimile tale atunci când ți-am cântat prima oară. Aceasta este cea mai prețioasă răsplată pentru sufletul unui cântăreț. Să nu mă părăsești niciodată. Eu nu pot locui în palat, dar voi veni ori de câte ori îți va fi dor de mine. Îți voi cânta despre suferințele celor umili. Un singur lucru îți cer. Să nu spui nimănui că eu îți povestesc tot ce se întâmplă în țară. Făgăduiesc. Privighetoarea cântă mai departe, iar împăratul căzu într-un somn adânc, binefăcător. Când se trezi, razele soarelui se furișau pe fereastră și mângâiau obrajii. De îndată ce ieșiră din camera de taină, sfetnicii porniră în grabă spre atacul împăratului, încredințați că nu-l vor mai găsi în viață. Mare le-a fost mirarea de cele ce văzură. Împăratul era mai sănătos ca oricând. Înspăimântați se aruncară la picioarele lui. Pentru ce-mi cereți îndurare? Pentru că n-am stat în preajma Măriei tale în clipele de grea cumpă. Fiindcă treburile țării ne chemau fără zăbavă. Treburile țării, Măria ta! Treburile țării! Viața Măriei tale mi-e mai scumpă ca lumina soarelui. Suferințele înălțimii tale ne-au îndurerat suflet. Lacrimi grele au mășat întâia. Ridicați-vă! Îngăduie luminăția ta să rămânem așa. E o fericire pentru noi să stăm la picioarele Măriei tale. Ridicați-vă! Ridicați-vă! Acum vă cunosc. Plecați de aici! Voi chibzui singur ce-am de făcut! Povestea nu mai spune cum a pedepsit împăratul viclenia și lăcomia sfetnicilor săi. O pasăre călătoare care era în trecere pe acolo mi-a istorisit întâmplarea asta. Să vă spun și eu.